Timp de zeci de ani, peste tot pe unde am auzit discutându-se despre păcatul Evei, străbunica noastră, de la mic până la mare, de la adolescent până la păstorii celebri și renumiți, așa cum este Romu Mocanu, toți spun că păcatul Evei este minciuna. Nici că se poate neadevăr mai mare, nici că se poate minciună mai mare. Nici de cum și niciodată păcatul Evei nu a fost minciuna, ci amăgirea și neascultarea de porunca Creatorului. Domnul mi-a pus pe inimă acest mesaj pentru reabilitarea Evei, primul proroc al omenirii prin care Dumnezeu a transmis un mesaj omului. Judecând lucrurile așa la suprafață, cu superficialitate, punem anatema minciunii asupra Evei și îi atribuim o vină pe care Dumnezeu nu i-o atribuie deloc. De unde își are obârșia această defăimare a Evei? Nici de cum din Sfânta Scriptură, ci din interpretarea eronată a adevărului scris în Sfânta Scriptură. Nu numai Romu Mocanu, păstor și membru marcant în conducerea cultului penticostal din România, denaturează adevărul, ci și mulți cu care am stat de vorbă și aceștia spun că Dumnezeu i-a vorbit numai lui Adam, iar Evei nu i-a vorbit deloc. Nici că se poate neadevăr mai mare. În Genesa, capitolul 2, în versetele 16 și 17, este scris: Domnul Dumnezeu a dat omului porunca aceasta: poți să mănânci după plăcere din orice pom din grădină, dar din pomul cunoștinței binelui și răului să nu mănânci, căci în ziua în care vei mânca din el, vei muri negreșit. Din aceste două versete, lucrurile sunt clare și ușor de înțeles în privința faptului că Dumnezeu i-a vorbit personal și în mod singular numai bărbatului, numai lui Adam, primul om creat din țărână după chipul și asemănarea lui Dumnezeu. Ce spun însă nedrepții acuzatori ai Evei? Ei susțin că în Genesa capitolul 3, în versetele 2 și 3, Eva minte în dialogul cu șarpele și dacă acest lucru ar fi adevărat, atunci nu Satana ar fi tatăl minciunii, ci mama și tatăl minciunii ar fi Eva. Citesc aceste două versete. Femeia a răspuns șarpelui: putem să mâncăm din rodul tuturor pomilor din grădină, dar despre rodul pomului din mijlocul grădinii, Dumnezeu a zis: să nu mâncați din el și nici să nu vă atingeți de el, ca să nu muriți. De ce am afirmat și acum îmi susțin cele afirmate despre faptul că Eva este primul proroc al omenirii, deoarece sintagma sau expresia Dumnezeu a zis o întâlnim aproape la toți prorocii din Vechiul și Noul Testament atunci când ei vorbesc în numele Domnului și spun: așa vorbește Domnul sau Domnul zice. Avem câteva pasaje din Vechiul cât și din Noul Testament unde atunci când omul minte, Dumnezeu spune păcatului minciune pe nume și nu-l apără pe cel mincinos. Atunci când omul lui Dumnezeu este trimis din Iuda la Betel pentru a-l mustra aspru pe Ieroboam, împăratul lui Israel, cel care a introdus în poporul lui Dumnezeu închinarea la doi viței, unul așezat la Berșeba și unul în Dan. Întâmplarea este scrisă în 1 Împărați, capitolul 13, și în acest capitol înțelegem interdicția pusă omului lui Dumnezeu sau prorocului său de a mânca pâine și de a bea apă în Betel, cât și de a rămâne în această localitate, nici să nu se întoarcă pe drumul pe care s-a dus. Însă și Satana își are oamenii săi, chiar printre prorocii Domnul, aceștia o perioadă fiind chiar în slujba lui Dumnezeu și vorbind numai adevărul,
dar apoi din neveghere, cât și din alte motive, despre care nu am de gând să vorbesc în această predică, și bătrânul proroc din Betel l-a mințit și l-a întors în casa lui ca să mănânce și să bea apă. Apoi Domnul, prin gura acestui proroc mincinos, l-a mustrat și a spus că va muri din pricina faptului că nu a ascultat dispozițiile divine. În versetul 18 din 1 Împărați, capitolul 13, prorocul mincinos i-a spus omului lui Dumnezeu: și eu sunt un proroc ca tine și un înger mi-a vorbit din partea Domnului și mi-a zis: adu-l acasă cu tine ca să mănânce pâine și să bea apă. Îl mințea. Deci atunci când este vorba despre păcatul oricărui om, Dumnezeu îi spune acestui păcat pe nume. În Cartea Faptele Apostolilor, capitolul 5, vedem că din pricina minciunii, Anania și Safira au murit pe loc în adunarea Domnului. Și în versetul 4 din capitolul 5 Fapte, prin gura apostolului Petru, Dumnezeu îi spune lui Anania: cum s-a putut naște un astfel de gând în inima ta? N-ai mințit pe oameni, ci pe Dumnezeu. Care era starea Evei și a lui Adam? Ei au fost făcuți de Dumnezeu fără prihană, însă Satana, tatăl minciunii, uzând de cele trei clasice și veșnice metode, pofta firii pământești, pofta ochilor și lăudărășea vieții, a păcălit-o pe Eva și a furat veșnicia, deoarece a crezut minciuna tatălui minciunii, personificat în șarpele cel vechi din grădina Edenului. Și iată, în Genesa capitolul 3, versetul 4, este prima minciună consemnată în univers. Atunci șarpele a zis femeii: hotărât că nu veți muri. Și în versetul 5 continuă: dar Dumnezeu știe că în ziua când veți mânca din el, vi se vor deschide ochii și veți fi ca Dumnezeu, cunoscând binele și răul. A amăgit-o și a mințit-o Satana pe Eva, desigur. Însă vrem să analizăm spusele Evei sau prima prorocie a omului din sintagma: să nu mâncați din el și nici să nu vă atingeți de el ca să nu muriți. Vedem clar că Eva spune adevărul și nu minte și aici este foarte ușor de priceput faptul că după ce Dumnezeu a făcut-o pe Eva din coasta lui Adam, fiind două persoane deci în grădina Edenului, i-a atenționat din nou ca un părinte iubitor să nu vă atingeți de el. Deci vorbește la plural: să nu mâncați din el și nici să nu vă atingeți de el ca să nu muriți. Când i-a vorbit singur lui Adam în capitolul 2, i-a spus: vei muri negreșit în ziua când vei mânca din pomul cunoștinței binelui și răului. Dar aici, pentru orice om care are înțelepciune, discernământ și judecată lucidă, pricepe că Eva nu a spus decât cuvântul Domnului, și anume să nu mâncați din el și nici să nu vă atingeți de el ca să nu muriți. Dacă Dumnezeu nu i-ar fi vorbit și Evei, nu ar fi avut vină Eva și nici nu ar mai fi judecat-o Dumnezeu. După căderea bărbatului și a femeii în păcatul neascultării și după ce aceștia au mâncat din pomul cunoștinței binelui și răului, urmează sentința divină în funcție de gravitatea personajelor. Și astfel Dumnezeu îl pedepsește pe șarpe, apoi pe bărbat și la urmă de tot și pe femeie, căruia îi zice: voi mări foarte mult suferința și însărcinarea ta. Cu durere vei naște copii și dorințele tale se vor ține după bărbatul tău, iar el va stăpâni peste tine. În Genesa, capitolul 4, versetul 7, după ce Eva și Adam au fost izgoniți din grădina Edenului și au născut doi fii, avem una dintre primele explicații cu privire la pomul cunoștinței binelui și răului. Nu-i așa? Dacă faci binele, vei fi bine primit, dar dacă faci răul, păcatul pândește la ușă, dorința lui se țină după tine, dar tu să-l stăpânești. Ce bine a înțeles și apostolul Pavel acest mesaj de mii de ani și de aceea scrie
și pentru învățătura noastră în 1 Corinteni, capitolul 9, versetul 27. Și mă port aspru cu trupul meu și îl țin în stăpânire, ca nu cumva, după ce am propovăduit altora, eu însumi să fiu lepădat. Aceasta este, deci, lupta cea bună a credinței, pentru că noi nu avem de luptat cu carnea și cu sângele, ci împotriva căpeteniilor, împotriva domniilor, împotriva stăpânitorilor întunericului acestui veac și împotriva duhurilor răutății care sunt în locurile cerești. Și tot apostolul Pavel ne scrie în Roman, capitolul 6, versetul 11. Tot așa și voi înși vă socotiți-vă morți față de păcat și vii pentru Dumnezeu în Iisus Hristos, Domnul nostru. Deci păcatul să nu mai domnească în trupul vostru muritor și să nu mai ascultați de poftele lui. În aceste versete pe care Dumnezeu ne l-a transmis în Noul Testament prin apostolul Pavel, avem secretul biruinței pentru a ne putea încadra în versetul scris în Galateni, capitolul 5, cu versetul 24. Cei ce sunt al lui Iisus Hristos și-au răstignit firea pământească împreună cu patimile și poftele ei. Deci, cred că este clar, frații mei, faptul că păcatul Evei nu este nici de cum minciuna, ci neascultarea și amăgirea, și acest lucru este subliniat din nou în 2 Corinteni, capitolul 11, versetul 3. Dar mă tem ca după cum șarpele a amăgit pe Eva cu șiretlicul lui, tot așa și gândurile voastre să nu se strice de la curăția și credincioșia care este în Hristos. Și ca gândurile noastre să nu se strice de la curăția care este în Domnul Iisus Hristos, avem o recomandare divină extraordinar de prețioasă scrisă în 2 Corinteni, capitolul 10, versetul 5. Noi răsturnăm izvodirile minții și orice înălțime care se ridică împotriva cunoștinței lui Dumnezeu și orice gând îl facem rob ascultării de Hristos. Deci dacă prima pereche de oameni, cât și urmașii lor, nu au putut să facă lucrul acesta, Domnul să ne ajute să umblăm cârmuiți numai de Duhul Lui și plin de Duhul Sfânt, căci făcând orice gând rob ascultării de Domnul Iisus Hristos, vom fi mai mult decât biruitori prin Cel ce ne-a răscumpărat cu sânge sfânt pe crucea de pe dealul Golgotei, și anume prin Domnul Iisus Hristos, Domnul nostru, mărit să fie El în vecii vecilor, împreună cu Tatăl și Duhul Sfânt. Amin.